Vă mulțumesc din toată inima. Să ne vedem la rai, dragul. Da se vidimo u raju. Să ne vedem la rai, să ne vedem. Voi să trăiți mult, prea mulți ani să ne învățați asta, așa? Tata, câta vreme. Dragi mame, sârbi și sârbanci, vă văd la rai, dragul. Da vas vidim u raju. Pentru mine sunteți la inima mea, că sunteți creștini ortodoxi. Za mene ste kod srca jer ste pravoslavni Srbi. Da, mila preasfinte Trăini să fie cu voi. Doamne, ajută! Nici dumneavoastră pe dânsii să nu uitați să rugați. Da, mamă, să ne vedem la rai cu tătă, mamă. Da se vidimo svi u raju. Svi, La rai cu tătă, mamă. svi da Cu se tăți vidimo. sârbi, cu tăți sârbi. Svi Srbi da se nađemo u raju. Da, și creștini ortodoxi I la svi rai. pravoslavci da se nađemo u raju. Nu ne lasă mila, Domnul, să vedem. Ne nas ostavlja milost Božja. Da. În Serbia sunt mulți suflete curate și credincioase. U Srbiji ima puno čistih duša i vernih. Pentru aceea Dumnezeu n-a să lese țara. Aici, uite. Samo zbog njih Bog neće ostaviti državu. Așa, mamă. Mergeți cu Îngerul Domnului și cu Maica Domnului. La sănătate, în pace, pe mulțimi. Mergeți cu Îngerul Domnului și cu Maica Domnului. Țină și să vă dea sănătate și să fiți cu Tata, noi cât cât mai ai mult. vrea, tata. Am 84 de ani. Mulți înainte și să fiți cu noi cât mai mult. Da. Vă văd la rai pe toți, la rai, mamă. U Mergeți. raju da vas vidim sve. La rai pe toți. Da, și Serbia, mamă. Serbia. Întreabă ce o să fie cu Serbia. Pe Serbia nu o lasă Dumnezeu. Srbiju ne ostavlja Bog. Nu o lasă Dumnezeu. Ne ostavlja je Bog. Când Serbii sunt oameni credincioși. Jer Srbi su verni ljudi. Când am slujit la Celia, Kad sam služila u Čelijama Părinte Iustin, sa ocem Justinom, maicile ne-au cântat pe românești acolo. monahinje nam pevale na rumunskom. Știa românești ăsta. Znali su rumunski malo. Ne-au cântat acționul pe românești și Tatăl nostru Pevali su nam ahtion na rumunskom i oče și naš. ne-au dat credul pe românești, I nam kazali vjeruju na rumunskom. da, că erau între ele care știu românești. Jer među njima je bilo koji su znale rumunski. Așa Serbia să nu se teamă, că Dumnezeu e cu dânsa. Tako da Srbija se ne plaši, ali Bog je sa njome. Serbia e țară creștină și are oameni aleși. Srbija je pravoslavna država i ima izabrane ljude. N-a să o lese I Dumnezeu. Bog neće je ostaviti. Nu, asta meargă tot mai bine. Biće sve bolje i bolje će Câți krenuti. dușmani se ridică împotriva ei, teta să rămâi rușinat. Svi dušmani koji se podignu bit će osramoćeni. Așa, Dumnezeu să vă Ajută. Tak. țara ce Serbia. Ova država Srbija. E ca lumânării cu date. Doamne,